Paltonul lui Natalie. Natalie purta un palton elegant și prietenos și se simțea bine. Ajunsese împreună cu părinții la ceremonia la care tatăl ei urma să primească un premiu. S-au dus la garderobă să-și lase hainele și au stat la ceremonie până la final. Fetița, împreună cu mama sa, l-au aplaudat pe bărbatul din familia lor. S-au bucurat de onoarea de a se prezenta acolo. Când s-a terminat ceremonia, s-au întors la garderobă. Natalie s-a îmbrăcat cu paltonul, s-a încheiat la primul nasture, la al doilea, apoi, când se încheie la al treilea, nasturele a căzut, făcând un zgomot specific la cădere. S-a rostogolit și, până să se dumirească fetița, nasturele a dispărut. "Oh, nu-mi vine să cred," a spus ea. "Nasturele meu, unde a dispărut? De ce a plecat?" A început să-l caute. Părinții au ajutat-o. Nasturele se îndepărtase și nu mai era de găsit, ori poate că se ascunsese de ea. Fetița a spus: "Nu știu ce să mă fac. Nasturele s-a ascuns de mine. Oare un joc?" "Da, e posibil," a spus mama ei. "Vrei să te joci și să-l cauți?" "Da, mă voi juca și îl voi căuta," a confirmat Natalie. Atunci ea l-a căutat din ce în ce mai atent și totuși nu l-a găsit. Nu mai era atât de veselă ca înainte. Dispariția nasturelui o făcea mai preocupată. Mama ei i-a spus: "Hai să mergem, draga mea. Fără nasture? Nu, nu e posibil. Cumpărăm altul." "Cum adică? De unde să cumpărăm altul?" "De la fabrica de nasturi. Există o fabrică de nasturi?" "Da." "Mergem la un magazin și îl cumpărăm de acolo." "Magazinele nu au așa ceva." "Ba au, pentru că fabrica de nasturi îi distribuie pentru vânzare la magazinele care se numesc mercerii." "La mercerie se găsesc nasturi? Dar dacă nu găsesc un nasture ca al meu?" "Vei găsi, draga mea. Hai să mergem." "Mergem acum la fabrică?" Nu, nu acum. Dar când?" "Vom merge într-o zi." Au plecat acasă în acea seară. În zilele următoare, Natalie îi întreba mereu pe părinți ca să știe când vor merge la fabrica de nasturi. Într-una din zile, mama i-a spus: "Haide, Natalie, vom merge la mercerie să cumpărăm un nasture." "În sfârșit," a exclamat Natalie. Au plecat să cumpere un nasture ca ceilalți nasturi de la palton. Ajungând la o mercerie, au întrebat-o pe vânzătoare ce nasturi de palton iau. S-a uitat unde aceasta le-a arătat și niciunul nu semăna cu nasturii de la paltonul fetiței. "Vom merge la altă mercerie," a spus mama ei. "Și acum ce să mă fac? Nu e niciun nasture ca nasturele de la paltonul meu aici," s-a tânguit fetița. Au intrat în mai multe mercerii și la niciuna nu au găsit un nasture ca nasturele de la paltonul ei. Au venit acasă, iar mama i-a spus: "Te rog să te relaxezi și să ai încredere că vom găsi un nasture, iar dacă nu vom găsi un nasture ca acela, vom schimba toți nasturii și îi vom pune pe toți la fel." "Oh, nu se poate." "Haide, draga mea, se poate. Găsim o soluție. De fapt, soluția există. Important e să fii liniștită și să o vezi. Acum du-te și relaxează-te." Mama și tatăl lui Natalie au discutat și au stabilit că toți trei să meargă la fabrica de nasturi. S-au asigurat că vor fi primiți și au făcut o programare. Așa că au mers într-o zi în vizită la fabrica de nasturi. Intrând acolo, au primit un ghid din partea fabricii pentru a le prezenta tehnologia, dacă tot au venit. Au intrat în fiecare atelier, au văzut cum se fabrică nasturii, care sunt procedurile specifice. La ultimul atelier au avut ocazia să vadă o multitudine de nasturi, de la cel mai mic la cel mai mare și toate culorile și modelele existente în fabrică. Natalie era entuziasmată de câți nasturi pot să existe și, trecând pe lângă toate acele suporturi pe care stăteau cuminți nasturii, s-a minunat de licărirea lor. Erau noi, strălucitori și era tentată să-i atingă, însă nu avea permisiunea celor de la fabrică, deoarece nasturii ar fi putut fi pătați și nu mai puteau fi vânduți ca noi, ci uzați. Ar fi vrut să-i atingă, să-și adâncească palmele în acei nasturi.
Natalie a ajuns la sectorul cu nasturi de palton. Acolo s-a bucurat la vederea mii de nasturi similari cu cel de la paltonul său. "Oh, ce frumusețe! Uite, mama, nasturii mei!" Mama ei a mângâiat-o pe cap și a spus: "Natalie, nu sunt toți nasturii tăi. Câți nasturi are paltonul meu?" 6. "Atunci vreau să-mi schimb toți nasturii de la palton și vreau să fie noi și strălucitori și să am și eu o rezervă." "Dar ce precaută ești!" "Întocmai, Natalie, așa vom face. Vom cumpăra de aici 12 nasturi pentru paltonul tău." Aceasta a zâmbit privindu-și părinții mulțumită. A primit un pachet cu nasturi și a ieșit îmbogățită cu 12 nasturi plus cunoștințele de fabricare a nasturilor. Ajuns acasă, și-a pus nasturii unul câte unul provizoriu, atât pe partea dreaptă din față a paltonului, cât și pe stânga și arătau foarte bine. Mama s-a rugat-o pe croitoreasa lor să coasă noi nasturi de palton. Aceasta a luat paltonul și foarfeca, a tăiat ața cu care vechii nasturi erau cusuți și apoi, cu un ax și ață de aceeași culoare ca a paltonului, a cusut 6 nasturi în locul celor vechi. Natalie și-a îmbrăcat paltonul, iar îmbrăcându-se și încheiindu-se la nasturi, a radiat de bucurie. S-a răsucit de câteva ori, admirându-se. "Mulțumesc că mi-ai cusut toți nasturii și pentru că m-ai ajutat să strălucesc în paltonul meu. Vezi, Natalie, ce multe ai de câștigat că nasturele a căzut," a spus mama sa. "Cum așa? Dacă nu era așa, nu mergeai la fabrică și nu aveai 6 nasturi noi, cu care te închei deja și încă 6 de rezervă." "Mulțumesc, mama, pentru această perspectivă pe care mi-ai oferit-o." Apoi s-a deschiat și și-a îmbrăcat paltonul cu nasturii cei noi, a pus paltonul pe un umeraș în locul său, se aștepte până la următoarea ieșire când îl va îmbrăca. "Încă ceva, Natalie, să știi că în orice situație aparent neplăcută există binecuvântări ascunse. Dacă ai răbdare să se estompeze primele emoții, le vei vedea."